mă arăt pe... Salutare lume, sunt Alex și astăzi vom filma un episod de Agaroina împreună cu gașca noastră. Bună Salut! Neața. Așa, Salut! unde sunteți? La cei de la? Bă, Suntem Milici mă arată pe hartă, deci nu știu unde sunt. Unde? Flo. Zi-mi unde ești acum, că nu te văd. Sunt în E2 E2. și Mă hrănește tati. sunt pe locul 4. Mi-a dat unul XX Pro XX de mâncare. Mersi. Da, bine, vină și tu în... XXX Pro XXX. Opa, l-am mâncat pe unul. Ha, ha. Fugi! Uite pe unul, baho. Bine tu. Așa. Aici. Haideți în D4, în jur de deuri. Da, Hai că da, mă fac pe locul 1. Să vedeți voi. Tu ești Meltem. Nu, Edi, spre mâncare? Eu sunt Edi. Edi, să te ajut? Dă-te de acolo. Bine tu. Uitați-vă pe ce loc sunt, băieți. Așa. Bine tu, Pe Edi. 2. Am vreo 4.000 de puncte. Edi, vino și dă și mie de mâncare, te rog. Dar care ești? Bă! Unde ești? M-am mâncat. În E5. În E5? Eu sunt în E3. Da. Hai, te rog. Veniți, hai că sunt și eu în E3. Flo, Edi, uite ăsta și eu. Salut! Ați văzut câte puncte Uai, am? mă joac, mă mănânc caragaz. Ia, te mănâncă la gând. Bă, nu mai da de mâncare. Și eu tată pe ăla. Dă-mi. Hai mă că tu ai! Ce? Ce? Băieți, eu sunt locul 2 și acum eu vă hrănesc. Dă-te. Bă, Flo, eu să Alex Mă, joc. hai. Bă, Dă-mi dai-mă de de mâncare mâncare. înapoi, mă. Îi dau, mă. Bă, mănâncă flopă, ce, că vrea să... Da? Mersi. Căpă. Așa. Eu nu Messi, Ronaldo. Bă, deci tu nu te lua de Messi că Hai, eu haideți, nu joc nu mă cuit, vină încoace pe casă, hașchi ăsta, vină Așa. Așa, deci... Cine e Cacaș. Kakashi ăsta? Da, Kakashi. Băi, Naruto. Jesse, deja o să fiu pe primul loc dacă mănânc și pe Aragaz. Mănâncă-l pe Cine are Aragaz. egal? Dar numai rugină face. Aragaz, nu? L-ai mâncat? Aragaz. Da, Așa, bă, uite, dar nu așa. mai să știți că s-ar putea să vă mâncați. Pleacă de acolo și tu, Alex, vină pe partea slaltă. Așa, stai, să prim pe unul. Sunt pe locul 2 cu 3000 de puncte, 3400. Eu am 800... Sunt Bă, m-am aproape. făcut în 4, ești nebun? Ce? M-am făcut în 4, cum mă unezi la loc? Păi trebuie să te apropii foarte mult. Trebuie să stai puțin. Tine să-ți... Edi. Nu mai țipa că nu poți să te ajut și eu sunt mai mic cu bila aia mică. Lângă tine stau. Aș mă, când dă copyright din cauza ta. Bă. Da, frate, așa. Mersi, Flo, mersi. Așa. Vreau să mănânc pe ăștia, frate, și să mă unesc. Bine, Gata, mă tu unesc. poți să Bă, mă mănâncă unul, ni samur. Edi! Da! Dă-i de mâncare, fira. Mamă, dar oare câte puncte are ăla pe primul loc? Bă, ești Ce? prost, mă mănâncă unul, ni saur. Nissan Qashqai. Veniți Aragaz, și voi uite-l pe C4, Aragaz. veniți C4. Stai că acum mă văd și eu pe mapă. Vin. Da, bă. Dă-te de acolo. Zic, vreau să mă duc spre casa și încolo. Kakashi, mă. Aoleu. Pentru mine, și unesc, ce mai vrei. Bă, nu pot, bă, mă mănâncă unul. Deja o să fiu pe primul loc, băieți. Pregătiți-vă pentru Te pregătim, boss. benzin. Poți să mănânci? Bă, Ba, nu pot, cred, pot frate, să- că mă mănânc, ești prost. Bă, nu. Bă, lasă să te mănânci, vină după aia la 6 ca să dau de mâncare, că o să am vreo... Edi, vrei să-ți mai dau ca să faci mai mare să mănânci pe ăla? Eu n-am nicio treabă, stau aici, mănânc. Cât, așa se? Dă. Da, nu, și se întâmplă minunea! Se întâmplă minunea! Și ridică pe Te doi. vine pe primul loc! Nu, tu! E din locul 1! Locul Ți-am dat și eu unu, mai zi unu. mai din... Doi. Edi, Mai Am dau 8.000, veniți să vă dau! Asta e minune, frate. Așa. Pe primul loc cu 8.000! Bine.
Unde ești? Da, Edi pe primul Sunt la loc, 5, vai. sunt la 5. What the fuck, sunt aproape. Flacă, te văd. Neața. Dar ce ai făcut Edi? Da, mită, de nu spun. Era unul aproape cât mine și l-a mâncat și aveam 4800 și el avea... Hai, deci unde mă, ne întâlnim mă, Edi, să-mi dai În de... A4, în A4. Hai că sunt B3. Uite. Bă, Smoke, lasă-mă că eu sunt. Salut, Smoke! Ar fi Salutare! trebuit să te mănânc pentru data trecută când m-ai mâncat. Da, n-am vrut. Bă, dă-și mie Edi. Ți-am dat ție. Oh. Ce pula mea, Te-am bă? împărțit un meltem. Mâncați aici, mâncați băieți mei! Aha. L-am Dă, împărțit pe ăla. dă mâncare, dă Așa, mâncare. așa. Să mănânc pe ăla, să mănânc pe ăla. Prost. Bine. Smoke, nu vrei să-mi dai, nu? Smoke, mai dă-și mie mâncare. Da, L-am mă. împărțit pe ăla și am mâncat puțin din el. Bă, Puțin mai Smoke. mult. Flo, dați-mi mâncare, să mă fac și o mare, mare de tot. Bagă în tine. Mamă, ce... Să crești mare. Și să rămână. Nu, Smart, mă, e bine, smart. ce... Mersi, bă, dați acolo mâncare. Bă, frate, dacă tu nu mănânci bilele, cine le mănâncă? Eu. Ca mai bine. Niciodată să nu spui niciodată. Da, Bă, nu mai cânta, mă, nebunule. îl luau copyright din Smoke! cam. Smoke, eu îți dau bile și... Dar nu, că n-are voce. Eram pe primul loc, acum nu mai îmi dai niciuna, nu? Unde ești, mă, că-ți dau eu? Ia uite ce buni sunt băieții mei, acum îți dau de mâncare. Bă, uit, tu încerci să mă omori? Da. Smoke, uite, vino repede, că să mâncăm pe meltem. Îl mănânc eu pe ăsta. Bă, ce... Mă Dă-le mănânc eu. acolo. Dacă putem ajunge pe primul loc, ia. Nu cred. Bine, În sfârșit. Deci pe care să mai mănânc? Smoke, ia, Smoke! și-mi dai și mie Edi. Îl Bă, putem tu mânca. stai cu minți, nu mai ia, nu mai lua. Da, nici n-am de zi. Nu, le mănânc la Uite pe ragaz. John Cena. Aragaz, Aragaz, bă, ce mare s-a Flo, făcut ăsta. Flo, dă-i mă odată lui Smoke. Da. Hai, bă, Ce încet mă miști, nu pot să cred, frate. Man, plus, help, plus, Bă, vino să dau eu de mâncare. fuck. Ah, gata, l-am luat pe ăsta. Bine, ajutor, Alex, ajutor. Stai, nu pot, n-am cu ce. O să mă mănânce Hulk. Edi, te ajut eu. Bă, ajutor, bă, Edi. Ia de mâncare. Vezi că vine aragazul. Stai, lasă-mă. De. Bă, ce naiba are serverul ăsta, că mă enervează. Dă-mi de mâncare, Edi. Hai. Ok, și aici voi închide acest episod eu. Și ne auzim data viitoare. Salut, băieți! Salut. Bă, frate. Nu cred. Unde sunteți? Nu cred, hai că-l fac. Smoke, Bă, bă, Să mă ajungem pe locul întâi, ăsta e scopul. Haide. Dar acum cine filmează? Și Edi și Alex? Da, și eu, da, eu închid că Aha. ajung pe am locul întâi, închis, desigur. Alex filmează. Hai, frate. Ajutați-mă, vă rog. Eu nu am cum. L-am spart. Nu cred. Cu plăcere. Eu sunt Flo. Serverul. Cu plăcere, Alex. Mersi, dar tu ai fost ăla? Eu sunt Smoke 23, ăsta micul de aici. Mă vezi tu pe aici. Ah, da. Ștef, unde ești? Flo, salut! Ia vino, ia să dau de mâncare, ia. Dă repede, Flo, dacă ai, dar nu cred că ai. Eu să dau? Nu, lasă. Stai că mi-am dus un pix. Hai, bă, Ștef, spune unde ești, nu te mai... Alex, pe aici. Zice că sunt Ajuns să-l prind pe ăsta, ia. Ah, Gata, l-am prins. Bine, man. Salut! L-am prins și pe Edi cineva. Cum mă unesc, ia? Să mă unesc mai repede. Hai, bă, nu mă vezi! Eu Unde ești, mă? Aici, sunt în spatele sunt tale. în Hai. dreapta. Sunt în dreapta. Bravo, mă, ești deștept. Gata, l-am făcut. Ia. Mănâncă-l, Mă tu mănâncă-l. pe mine în seara asta. Dimineața What the asta. fuck? Aragaz, ce mare s-a făcut ăsta, ești nebun. Ai, Noroc cu mine acolo. Da, cam atât a fost. Eu am fost Alex și o zi la revedere.